Mare petrecere, mare Bayram. A doua zi avem poze în ziare. Anul acesta MG, brandul britanic deținut de către chinezi, face 100 de ani. Centenarul, 1924, de când a apărut Morris Garages. A avut o viață destul de tumultoasă, să-i spunem așa. A fost parte din British Leyland, a fost parte din grupul MG Rover mai târziu. Acum sunt deținuți de către chinezi. Au avut și câteva recorduri de viteză de-a lungul anilor. Au fost cunoscuți pentru roadsterele alea micuțe, foarte mișto, din filmul cu Audrey Hepburn, Two for the Road, care îmi place mie foarte mult. Avem câțiva pasionați de MG-uri vechi și noi în România și urmează să avem la vară Cyberster, roadsterul full electric. Acolo chiar o să fiu foarte dur, pentru că dacă degeaba e un roadster care îți oferă plăcere dacă plăcerea durează puțin, dar asta la vară. Aveți puțină răbdare. Până atunci, astăzi analizăm MG ZS în versiunea de bază, motorizarea de bază, să vedem dacă merită sau nu să-ți cumperi o mașină de acest gen. Este concurentul Dacia Duster. Păi cred că de asta ați intrat pe clip. Nu mai lungim, mașini cu Luci Popa începe. Of, trebuie să trimit pachetul ăsta la Craiova și nu știu cum. Ba știu! Bună ziua, de la Pacofer? Da, Cursa de Craiova? normal. Uitați pachetul! Haideți să-l punem în portbagaj. Vă rog! Aveți grijă de el, mulțumesc și drum bun! Avem. O zi bună, doamnă. Aplicația Pacofer, trimiți pachete oriunde în țară, ieftin, simplu și rapid. Și nici șoferul nu era rău. Deci ce este MG ZS, MGZS? O mașină care nu are nicio vocală în nume. Păi, între 2001 și 2005, MG ZS a fost un sedan compact. Un fel de Skoda Octavia, pe care n-a cumpărat-o nimeni. Dar mie mi-a plăcut foarte mult. Eram îndrăgostit teribil de mașina aia. Îmi plăcea cum arată. Era altfel. Acum, MG ZS este un SUV de 4,30 m, cam așa. Adică exact cât o Dacia Duster, deci dimensiuni identice. Un SUV subcompact. Deja cam atinge limita asta a clasei mici, dar este încadrată la clasa mică. Așa cum și Dacia Duster, culmea, deși se apropie foarte mult de segmentul ăsta compact, care a crescut și el. Deci, na, e cu dus și întors. Dar hai să o luăm, hai să-i zicem subcompactă. Exact ca Dacia Duster. Fabricată în China de către SAIC, adică Shanghai Automotive Industry Corporation. Unul dintre cele mai mari concerne din China. Și ZS-ul este a doua cea mai exportată mașină chinezească după, nu chinezească, fabricată în China, după Tesla Model 3. Hai să începem cu prețurile. Păi, cea mai ieftină este 17.950 de euro cu TVA inclus, fără rabla, fără niciun discount, fără nimic. Deci asta e prețul de listă pentru cea mai ieftină versiune. Asta pe care o avem noi aici are câteva dotări în plus. O să vă spun eu diferența între versiunea de bază și versiunea asta. 19.400 de euro cu TVA inclus. Cea mai scumpă versiune, cu motorul 1.0 turbo, asta are 1.5 4 cilindri aspirație. E cea mai rapidă versiune dintre toate, doar manuală. 1.0, care are mai multă putere, dar are și cutia automată și vine și mai dotată decât asta, cu camere 360, scaune încălzite, cutie automată. E 22.600, deci nu vei plăti niciodată mai mult de 22.600 pentru un MG ZS. Dacă vreți să vedeți un MG ZS full, îl aveți în celălalt clip al meu cu MG-urile ZS și EHS de la lansare. Acum este prima dată când intrăm în pâine cu mașina asta să vedem dacă merită prețul cerut. Ce primești în acești bani, în 17.950 de euro? 7 ani, 150.000 de km garanție. Deci poți să faci 7 ori 2, 140.000, deci poți să faci un pic peste 20.000 de km pe an și să rămâi în garanție. Not bad. 7 ani, verificări anuale gratuite. Bună ziua, vreau să-mi verificați mașina pentru iarnă, pentru concediu, pentru ce? Desigur, 0 lei și 0 bani, cu tot cu TVA. Vă fac factură. Și asistență rutieră oriunde
în țară, nu știu dacă intră și pachetul ăla de vacanță, nu intră pachet de vacanță, e o asistență rutieră oriunde în România, 7 ani inclus în preț. Această asistență rutieră este furnizată de cei de la Autonom România, prietenii noștri. Ce vedeți voi aici este o versiune facelift. MGZS-ul a apărut în 2017, cam în același timp cu Dacia Duster 2. A primit facelift în 2020 și versiunea 2019, adică pre-facelift, a fost testată de Euro NCAP și a primit valoarea de 5 stele la testele Euro NCAP. Ce drept era versiunea electrică de la ZS, nu era versiunea pe benzină, dar păi mei, aceeași mașină. Aia a primit 5 stele, asta de ce să nu primească 5 stele? Și cred eu că într-un an, 2 maxim o să primim și generația nouă de MG ZS. Până atunci o avem pe asta care încă ne bucură cu un preț destul de accesibil. Astea sunt farurile. Lumini de zi, fază scurtă LED, fază lungă LED. Avem aici niște reflectoare frumoase cu efect de diamant. Scrie undeva SAIC Light Technology, vedeți? Deci e clar că SAIC face tehnologia asta a light-ului, știi? Nu MG. Așa sunt semnalizările. Full LED, bă, arată bine. Ce trebuie să știți despre aceste faruri? În primul rând, 1. Noaptea bat bine. Am mers azi noapte cu ele, bat bine, lumina este uniform, proiectată pe asfalt, nu ai zone de penumbră. O să vedem probabil și la proba de condus, că cred că se întunecă până facem noi proba de condus. Aceste faruri vin în standard pe versiunea de 17.950 de euro. Nu trebuie să plătești în plus, nu trebuie să iei versiunea asta următoare. Nu. Asta vine în standard. Proiectoarele de ceață, în schimb, astea sunt doar pe a doua versiune. Deci dacă nu vrei proiectoare de ceață, trebuie să alegi versiunea de bază. Asta este cu proiectoare de ceață. Al treilea stop de frână LED, stopuri LED, avem bec pe semnalizare, bec pe marșarier și LED pe stopul de ceață. Stopul de ceață care este pe o singură parte, pe partea cealaltă avem doar reflector. Ce vedeți aici vine în standard pe versiunea cheală, nu trebuie să plătiți nimic în plus. Întâmplător n-am găsit garda la sol a lui MG ZS. Nicăieri n-am găsit-o, dar aici în față, la testul de bordură, avem așa 29 de centimetri, doar că tot coboară, vedeți? 29 se duce la 27, mai are un scut aici pe la vreo 23 de centimetri, deci cam asta ar fi, depinde cât de mult vrei tu să te urci cu botul în bordură. Noi avem borduri destul de înalte în București. Apropo de borduri, trebuie să vă spun o fază foarte mișto cu mașina asta. Eram alaltăieri cu mașina asta și plecam din zona Băneasa, mă duceam pe la Aurel Vlaicu și au montat ăștia borduri de la înalte lângă linia de tramvai. Și eu, ca să nu mai treacă țăranii pe linia de tramvai ilegal. Și că acolo n-ai voie, pe sub pod. Și trec eu de pe banda de centru pe banda de stânga, că vreau să mă încadrez și la un moment dat, eu nu știam că au pus bordurile, la un moment dat, pam, se aude așa, am dat tare cu roata în bordură, dar tare, tare. Atât de tare încât am vrut să-i sun pe cei de la AMG să le spun că le-am bulit janta. Deci, n-are nimic. N-are nici cea mai mică zgârietură. Nu știu dacă pe aici a fost impactul sau în altă parte. Ce-i drept, am văzut anvelopa, era ștearsă de praful care era pe bordură. Dar nu s-a zgâriat nicio jantă. Deci la cum am dat, pentru că n-am dat așa, ca să zici că dai doar cu cauciucul, am dat așa, că îmi îndreptam mașina. Pam! Și auzi așa, ca și când m-ai dat cu janta. Nimic n-are. Absolut nimic. Ori am dat eu doar cu cauciucul și așa s-a simțit, pentru că chiar am dat tare, ori chiar sunt rezistente jantele astea la impact. Bun, revenind la garda la sol. Deci avem undeva, bănuiesc eu că avem undeva 18-19, aproape de 20 de centimetri ai lui Duster. În funcție de, am luat eu această prezumție, în funcție de dimensiunile mașinii și cam cum stai la volan, se apropie de cei 20 de centimetri ai lui Duster. Pentru prima dată vedem vopseaua, 0,15. Este o vopsea medie ca și grosime, adică nici pe nici foarte, foarte la nivel de Land Rover. Ce trebuie să știți? La revopsire mereu va ieși mai groasă. Mai gros nu înseamnă neapărat că este mai bine, niciodată nu va mai ieși exact ca în fabrică, indiferent de cine ți-o vopsește în țara asta, și nu contează neapărat grosimea atât timp cât este aplicată bine. O să vedem în timp cum va fi, dar ca și grosime este fix în medie, nu e cu nimic mai prejos față de Volkswagen Golf. Am dat exemplul ăsta pentru că toată lumea știe ce e un Volkswagen Golf. Apropo de vopsea, MG ZS vine cu foarte multe culori interesante, nu vă luați albă, neagră, gri, luați-o
colorată, pentru că arată demențial. 500 de euro costă vopseaua metalizată pe un MG. Avem grila asta mare pe MG-ul ZS Facelift, emblema Morris Garages destul de mare și aici unde ar fi trebuit să fie camerele 360 pe versiunile superioare de 1 litru, avem un dop. Știi? I-au pus dop la cameră. Ce îmi place este că avem o grilă mare, chiar dacă este deschisă. Deci ea este mare, dar nu este supradimensionată și este 100% deschisă. Doar aici, în jurul radiatorului, mai în lateral, au mai pus ei niște căpăcele de plastic, dar e toată deschisă. Și aici este toată deschisă. Este negru lucios și pe lateral, negru non-lucios, pentru că aici va fi lovită de pietricele și detalii cromate pe aici. Deci s-au chinuit să arate bine. Nu e doar bară neagră, plastic, nevopsit, negru, simplu, nu. S-au chinuit să arate bine. Și, deși mașina asta e un SUV, uitați-vă cum coboară capota asta un pic așa, în jos. Vedeți? Nu e botul drept. E un pic aerodinamic. Și da, seamănă cu o Mazda CX-5, dar hai să vorbim un pic despre parbris. Nu este încălzit. Aia e, ghinion. Oricum, nu prea mai sunt multe mașini ieftine cu parbriz încălzit. Mai sunt Fordurile și încă vreo 2-3. Deci, nu ridicați ștergătoarele că veți da în vopsea, veți strica vopseaua. Versiunea asta, în plus față de cea de bază, primește ștergătoare automate cu senzor de ploaie. Deci, pentru ăștia 1400 de euro în plus, primești proiectoare de ceață și ștergătoare automate. Deocamdată. O să mai fie și altele. Dar până acum nu este nimic fără de care nu ai putea să trăiești. Nu avem coeficientul aerodinamic, însă trebuie spus că aici, pe lângă proiectorul de ceață, avem o priză de aer care transmite aerul pe lângă mașină, creează fenomenul de outwash și astfel îmbunătățește coeficientul aerodinamic. Nu este pentru răcirea frânelor, pentru că este în altă parte. În spate avem contraaripi din pâslă. Bine de tot. În față avem de plastic, dar este one small step for Chinese man, one giant leap for Chinese mankind. Să pună protecție de genul ăsta. Dusterul, cel puțin Dusterul 2, nu are așa ceva. Și asta vine în standard. Știți ce mai vin în standard? Jantele astea Diamond Cut din aluminiu de 17 inch, 2,15 pe 55 pe 17. Și am impresia că, evident, ele vin cu anvelope de vară, nu vin cu anvelope de iarnă. Ele vin cu anvelope Michelin Primacy 3 sau 4. Primacy 3 știu sigur că... Nu, anul ăsta venea cu... În 2023 venea cu Primacy 3. Deci mașina chinezească vine cu anvelope Michelin. Nu vine cu Ling Xiaobei, Ling Long, GT sau alte Tigar sau alte anvelope chinezești. Vine cu Michelin, tăticule, cu Michelin. Discuri ventilate pe față, discuri normale pe spate, nu ca la Duster cu tambur, deși Dusterul 3 a primit și el discuri. Sistemele de frânare sunt făcute de Continental. Deci până acum avem Michelin și Continental pe mașină chinezească. Și evident, fiind o mașină de buget, avem un motor transversal cu o punte față McPherson, o soluție clasică fără pretenții, iar pe spate avem punte, nu avem suspensie independentă. Nu ai ce să-i ceri în banii ăștia mai mult, e o soluție clasică, fiabilă și cred că mulți ani de acum încolo tot așa vom avea mecanica acestor mașini de buget. Însă, ia fiți atenți aici. Drăcia asta, anul trecut, în 2023, a trecut testul Elanului cu 77 de km pe oră. O valoare excelentă pentru o astfel de mașină. Ei bine, eu nu țin neapărat cont de testul Elanului în ceea ce privește dinamica mașinii, pentru că la testul Elanului trebuie să faci o evitare de urgență cu schimbarea a două benzi fără să atingi frâna sau accelerația, ceea este total greșit când faci un curs de conducere defensivă. Mereu îți va spune ori frânezi, ori accelerezi, niciodată nu lași pedalele libere. Eu nu țin cont de testul ăsta. Cu toate astea, mașina asta a scos o valoare mai mare cu 6 km pe oră față de Dacia Duster 3. La 77 de km, ce la 77? La 72 de km la oră Dusterul pica testul anului, ăsta l-a luat la 77. Știți ce mai găsim în standard la ZS, în versiunea cheală? Oglinzi rabatabile, electric, cu semnalizări incorporate, cu bec, are bec, draga de ea, și încălzite, în standard. În standard. Și barele longitudinale tot în standard vin, indiferent de versiune. Asta este cheia MG tradițională cu briceag, cheie tip briceag cu butoane, încuiere, descuiere, portbagaj, versiunea de 1 litru care vine mult mai dotată, v-am spus eu, cu camere 360, scaune încălzite, trapă și alte nebunii.
Aia vine și cu keyless. Asta nu vine cu keyless, încuiere, descuiere și... Hai să vedem. Se descuie, se încuie. Și vreau să verific o chestie. Deschis portbagajul. Aha, se deschide, nu doar se descuie. Asta era întrebarea. Dacă se deschide, nu dacă se și descuie. Și cam atât cu cheia. Simplu ca bună ziua. Să vedem dacă se deschid geamurile din cheie. Nu se deschid. Încuiem. Nu. Și ca să terminăm cu capitolul geamuri, avem impuls la șofer, la pasager nu, în spate nu. Ceea ce înseamnă că nu avem geamuri cu protecție în spate sau la oglinda sau la geamul din dreapta. La șofer, în schimb, avem protecție la geam. Doar la șofer. Și evident, dacă vrei să deschizi ușa, trebuie să dai capacul ăsta jos. Hai să vedem la interior. Apropo, ușa nu acoperă pragurile cu totul, însă pragurile intră oarecum în mașină și atunci singura parte care te-ar putea murdări pe picioare, pe pantaloni, ar fi aceasta, dar e foarte subțire. Așa că riscul nu este foarte mare. Hai să vedem materialele, de aceea îl avem aici pe Neluțu. Neluțu Ciocăneluțu, evident, nicio mirare, plastice tari în banii ăștia. Imitație de metal, tot plastic tare aici. Aici, da, este imitație de piele care imită fibra de carbon cu această cusătură roșie. Și aici, din nou, imitație de piele. Materiale moale, textură diferită, cusătură, not bad, not bad. Da, un buzunărel aici, un buzunar mare aici, cei drept necapitonat. Mai rar găsești în banii ăștia așa ceva. Și, da, ușa e puțin, nu știu dacă se vede, cât de bine se vede, se mișcă puțin, dar nu scârție, nu nimic. E ok, și nu se mișcă tare, trebuie să dai tare ca nebunul dacă vrei să împingi într-adevăr fața de ușă. Mânerul tradițional și aici încuiere-descuiere cu un bec care schimbă culoarea. Deci au reușit să pună un LED micuț aici ca să schimbe culoarea, să știi când e încuiată și e descuiată. Bă, puteau să mai economisească câțiva ioani și să nu pună acest lucru, dar bine că au făcut. Și hai să vedem cum se aude o mașină făcută în China. Bă, not bad. Nu prea sună a sărăcie. În spate acum, evident, doar nu să pună material moale în spate. Uite că au pus aici, pac, pac. Sunt multe mașini mult mai scumpe care n-au material moale, fie el de orice fel, în spate. Și un buzunar care, surpriză, mi-a încăput sticla mea de apă de 2 litri. Nu mă așteptam la acest lucru. Mai mult ce vrei. Child lock la buton, nu prin cheie. Și cam atât. Ce mi-ar fi plăcut mai mult? Mi-ar fi plăcut, într-adevăr, o deschidere ceva mai largă să intru în interior. Te lovești, sau mă rog, te lovești. Dacă nu ești atent, atingi aici cu piciorul înainte să intri la interior. Nu e rău, dar putea fi mai bine. Un pic mai largă dacă era deschiderea. Aici, în zona asta, era perfect. Și nici în spate nu suna sărăcie. Un pic de elemente cromate, un al treilea geam aici în față, chederele sunt destul de groase și aici în față mai vezi câte un șurub expus, dar nu e mare scofală, că și la Dacia mai vezi șuruburi expuse și vezi mai multe decât la asta. Soluția asta pentru deschiderea rezervorului nu e foarte elegantă pentru că e foarte greu de deschis și te tai puțin în plasticul ăsta. Și asta este o funcție pe care o vei folosi destul de des pe durata de viața mașinii. Dacă vrei să nu te tai, atunci trebuie să bagi foarte mult degetul și să tragi ușor. Și atunci nu te mai tai. Dar, na, e o soluție asiatică asta. Ba în podea, ba pe aici să deschizi rezervorul. Și s-ar putea uneori să deschizi capota. O particularitate a rezervoarelor chinezești este că ele sunt prinse cu șuruburi de caroserie a mașinii. Avem un volum de 48 de litri, ceea ce înseamnă că la consumul mediu pe care l-am scos eu de 6,8, ai face cam 700 de km cu un plin. Am frecat-o foarte mult în București ca să scot consumul ăsta. Ea consumă în București undeva între 8,5 și 9, în Bucureștiul aglomerat. Și în afară am observat că e destul de eficientă, cu condiția să o ții în viteze oarecum decente, pentru că are treptele destul de scurte. Pe autostradă la 130 de km la oră îți ia vreo 7,5-8, cam așa. Și să mai arăt altă particularitate a rezervoarelor chinezești. Bușonul metalic. Nu e plastic, bă, ca la toate mașinile. Hai să vedem și spatele mașinii. O antenă destul de lunguiață, cred că ideea de se poate deșuruba. O lunetă destul de îngustă, dacă e să mă întreb pe mine. La majoritatea mașinilor e cam până aici, dar la MG e destul de îngustă. Nu am simțit că mi afectează vizibilitatea, doar că acum am observat acest lucru.
ZS, MG, pseudodifuzorul, gurile de evacuare false, prize de aer false în spate și evacuarea, evident, trebuie să fie pe stânga, pentru că pe dreapta avem bușonul rezervorului. Și dacă vă întrebați unde, aici, uite aici e căpăcelul unde ar fi trebuit să fie camera de marșalier pentru sistemul de camere 360 de grade. Dacă vă întrebați unde se deschide portbagajul, dacă ați avut vreodată Golf 6, așa se deschide portbagajul. Și, precum multe alte mașini, mai avem și aici și un canal de aer, un canal aerodinamic, care mai îmbunătățește puțin aerodinamicitatea. Am reușit să găsesc garda la sol, dar cu mașina încărcată, 145 de mm, deci încărcată la maximum cu 400, aproape 500 de kilograme, cât e sarcina utilă a mașinii, e 15 cm. Deci undeva 17-18 cm ar fi garda la sol a mașinii cu ea goală. Și am mai găsit și diametrul de bracaj, 11,1 metri, care, deși nu e o valoare extraordinară, nu e nici rea. Și asta nu e un luft, am uitat eu capota deschisă atunci când am deschis capota în loc de rezervor. Vrei să tractezi cu MGZS-ul? Maxim 500 de kilograme. Sau, dacă vrei, poți mai mult, dacă cred că frige ambreiajul. Hai să vedem portbagajul, care are un volum de 448 de litri, care pentru o asemenea mașină e decent, mai mare decât Duster-ul. Un pic, nu cu mult mai mare decât Duster 2. O să vedem și la Duster 3 cât este. Ce am observat? Aici avem o pâslă ceva mai ieftină, aici în schimb avem o pâslă ceva mai de calitate și groasă. Ceea ce înseamnă că dacă vei pune obiecte în portbagaj, e posibil să se agațe. E un material care se poate agăța foarte ușor. Asta ca să țineți minte. Și hai să vă arăt triunghiul. Psych Motor. Și aici zici că este o limuzină din aia chinezească sau un Hindustan Ambassador indian. Cam așa arată mașina, dar oricum destul de elegant. Bun. Se prinde cu Sky și avem o podea falsă. Ia uite. Da? Și ce avem acolo? Un loc pentru roată de rezervă, un kit de pană, un cârlig frumos și niște mastic destul de mult, gros. Interesant, curios dacă are efect fonoabsorbant. Dacă toți suntem aici cu podeaua asta falsă, apropo, n-am zis dimensiunile. Cu podeaua pusă așa, avem 88 cm lățime, 80 adâncime și aici o margine de încărcare de 8 cm. Dacă punem și noi podeaua falsă în poziția asta, aici acum avem întregul volum de 448 de litri. Ce-i drept, mi-ar fi plăcut ca pasajele astea de roți să fie un pic mai în exterior, dar e o mașină destul de îngustă, la 1,8 m. Fun fact, este aproape identică în dimensiuni cu noul Ford Tourneo Courier pe care l-ați văzut pe canal în premieră națională la mine. Mai avem aici niște plase despărțitoare, nu avem priză de 12 volți în spate. Ar fi fost utilă pentru o mașină de familie, dar în banii ăștia parcă nu așa, din câte știu Duster-ul parcă avea. Așa, Duster-ul 2 și dacă vrei să rabatezi bancheta cu poziția așa, observăm că podeaua nu este 100% plană, dar nu este nici, dar dâmbul, pragul nu este nici atât de ridicat încât să nu poți băga obiecte ceva mai voluminoase înăuntru. Dacă vrei să ridici bancheta, ea este destul de ușor de ridicat și am impresia, sper să nu greșesc, dar nu pot să o scoți. Are o mică șină pe care se plimbă, astfel încât atunci când o ridici, coboară puțin ca să intre în poziția ei. Nu ai unde să-ți ascunzi centura astfel încât să nu-ți fie prinsă, ceea ce înseamnă că vei avea efectul taxi. Ați văzut odată cu taxiul. Toate taxiurile au centurile de siguranță ascunse în spate, pentru că șoferii nu vor ca tu să-ți pui centura în spate la Logan. Ei bine, ăsta suferă de efectul taxi și atunci când urci înapoi bancheta, centura va fi prinsă. Deci trebuie să ai grijă să nu fie prinsă. Da? Apropo, am aflat o chestie foarte interesantă acum. Dacă vrei anvelope de iarnă, trebuie să ai obligatoriu dimensiunea 205/60 pe 16. Nu poți să pui anvelop, adică exact ce au făcut băieții de la MG. Au pus anvelope de iarnă, stai, sunt de iarnă, Snowproof 2. Da, deci în cartea mașinii, în manualul de utilizare al mașinii spune clar Winter Tires 205/60/17. Însă, dacă intri pe site-ul MG, scrie că motorizarea asta vine cu jantele astea și anvelope all season. Mă rog, scrie M+S, dar n-a cum să vină cu anvelope de iarnă
în standard. O cumperi vara și îți vin cu anvelope de iarnă. Nu, vin cu anvelope all season. Acum, chestia asta trebuie verificată la dealerul MG, dacă este adevărată sau nu. Mă așteptam să aibă băți, dar nu mă așteptam să aibă antifonare și una destul de groasă la capotă. Bă, nu e rău. Ce e interesant este că totul este la îndemână și poți să lucrezi la motor destul de ușor. Adică e compartimentat destul de bine. Îmi place. În România sunt disponibile două motorizări. Cea de bază este 1,5 litri 4 cilindri aspirat. Cea de top, care dezvoltă 5K în plus, dar 19 Nm în plus, 1 litru turbo 3 pistoane. Turbo și injecție directă. O să vorbim un pic despre fiecare în parte și după aceea o să vă zic pe care să o alegeți. Noi avem versiunea de bază, pentru că am testat-o deja pe cea de 1 litru, aveți testul pe canal, cu cutie automată în variante de top 22.600. Asta este versiunea de bază. Avem un 1,5 litri, 4 cilindri, injecție multipunct, aspirat, cu distribuție variabilă și distribuție pe lanț. Și capac lichiuloasă din plastic, dar mă rog, la mașini chinezești mai găsești chestia asta și nu numai. Puterea maximă este de 106 cai putere la 6000 de rotații pe minut și cuplu maxim este de 141 Nm la 4500 de rotații pe minut, ceea ce înseamnă că este un motor de turație. Cu toate astea, pentru că are o cutie manuală cu 5 trepte destul de scurte și pentru că este ușoară, 1231 de kg la gol, este cea mai rapidă versiune dintre toate motorizările disponibile pe MG ZS. A doua motorizare, cea de 1 litru, ok, pierde un piston, adaugă injecție directă, supraalimentare și are o plajă de cuplu între 1800 și 4700. O plajă de cuplu foarte largă. Pentru cine ține minte motoarele vechi 1.0 turbo de pe Opel Corsa E și Opel Adam, aceea este o versiune al acelui motor. 1.5 ăsta aspirat e motor făcut de Sykes 100%, celălalt este General Motors de pe Opel Corsa E, Opel Adam, de 1 litru turbo. 1.0 CD Turbo se numea. Pe 1.0 Turbo poți să ții manual în 6 trepte, ceea ce înseamnă că cel de 1.0 va fi mai relaxat pe autostradă și va consuma va consuma mai puțin la viteze mari. Și avantajul acelei motorizări este că poți să pui cutie automată. Ai SIN, convertizor, 6 trepte. Cutie fiabilă, foarte apropiată de ce se pune pe modele Opel pe cum Crossland. Pe lângă faptul că pe 1.0 ai manual în 6 trepte sau automat în 6 trepte, viteza maximă este un pic mai mare. Pe de altă parte, asta e cea mai rapidă pentru că are treptele scurte și e cea mai fâșneață dacă o turezi. Pe reprize, garantat 100% 1.0 bate pe ăsta pe reprize, pentru că ăsta n-are cuplu la turații joase. Însă, motorizarea asta are distribuție pe lanț. 1.0 are distribuție pe curea care trebuie schimbată. Dacă ar fi să mă întrebați pe mine, dacă vreți scaune încălzite, luați-vă 1.0, dacă nu vreți scaune încălzite, luați-vă 1.5. Singurul criteriu pe care m-aș baza. Dacă ar fi să aleg strict în ceea ce privește motorizarea și fiabilitatea acesteia, aș alege 1.5. Eu personal. Consumurile declarate sunt aceleași pentru ambele motorizări, identice, dar garantat 100% 1.0 va consuma mai puțin pe autostradă. Garantat. Deci o mică recapitulare. Baza 1.5 aspirat, 106 cai putere, 141 Nm, 100 în 10,9 secunde, 175 viteză maximă. 1.0 3 cilindri turbo, 111 cai putere, 160 Nm, manuală 12,1 până la 100, 180 viteză maximă, automata 6 trepte fiind mai grea, 12,4 până la 100, aceeași viteză maximă, 180 de km pe oră. Ambele motorizări funcționează cu ulei 0,20, la schimb intră 4,1 în asta, 4 litri în cealaltă motorizare și evident fiecare motorizare are altă capacitate de antigel. Și acum să vedem reviziile. Reviziile se fac o dată pe an sau la 24.000 de kilometri. Sfatul meu, dacă atingeți 15.000, faceți-l la 15.000. E doar un sfat. Însă, hai să vedem celelalte intervale de revizie. Cureaua de accesorii, 3 ani sau 100.000. Ulei cutie manuală, 80.000. Ulei cutie automată, 80.000 de km. Lichid de frână, 2 ani. Antigel, 4 ani sau 96.000 km. Filtru de combustibil care e integrat în pompa de benzină, 8 ani, 100.000 de km. Bujii, 48.000 de km. Și la plafonul panoramic, asta aici nu este. Însă, ia fiți atenți aici, dacă faceți drumuri mai scurte de 8 km, dacă mergeți în trafic și stați blocați în trafic și mergeți foarte mult la relanti și la viteze mici și în trafic stop-start, dacă mergeți la temperaturi sub 0 grade sau mai mult de 30 de grade, dacă accelerați sau frânați tare
sau mergeți la viteze foarte mari. Dacă faceți taxi, Uber, sunteți mașină de poliție sau cărați foarte multe bagaje. Dacă folosiți mașina în aceste condiții sau în zone prăfuite, atunci uleiul și filtrul de ulei ar trebui schimbate la 5.000 de kilometri. Începem ca de obicei interiorul cu scaunele. Imitația asta de piele care imită fibra de carbon cu cusăturile astea roșii, acestea sunt specifice echipării acesteia de 19.400 de euro. Ai o tapiserie textilă excelentă, am stat pe ea, pe versiunea de bază. O tapiserie excelentă. Ok, nu ai scaune încălzite, dar poți să spui scaune încălzite pe orice scaun în ziua de astăzi. Sunt ateliere independente care pot să spună scaune încălzite. Nu este ceva pentru care să nu cumperi mașina asta. Vă doamne, are scaune încălzite. Duci la orice atelier din ăsta, cumperi 200 de lei scaune încălzite, le montezi pe mașină. Dar ce trebuie să știți? Tapiseria aia textilă de pe MGZ de bază este deschisă la culoare, e de foarte bună calitate, pare a fi rezistentă. Am rămas prost. Sincer, eu aș alege acea tapiserie. Și ultima dotare pentru care plătești pachetul acela de 1450 de euro în plus față de versiunea de bază este tabloul de bord digital, despre care vom vorbi imediat. Deci, proiectoare, senzor de ploaie, tapiserie din piele și tablou de bord digital. Acestea sunt cele 4 dotări pe care tu plătești 1450 de euro. Sfatul meu, dacă ții motorizarea asta, mergi pe versiunea de bază. Lejereanu, fără nici o problemă. Acesta este verdictul meu. La motorizarea de 1.5, ia-ți versiunea de bază, ia-ți 17.950, fără nicio problemă. Alt lucru ce trebuie să-l mai știți despre scaune, nu au reglaj lombar. Cu toate astea au aici o zonă lombară cât de cât pronunțată. Poziția la volan n-ar fi una rea. Acum depinde de preferințele dumneavoastră. Eu care stau un pic mai pe spate, am putut să-mi găsesc poziția. Dacă aș sta un pic mai drept așa, pe mine mă deranjează, mă incomodează puțin suportul ăsta lombar accentuat. Dacă stau un pic mai pe spate, atunci nu e nicio problemă, că eu oricum așa stau. Însă, aici vine primul, hai să zic, dezavantaj al mașinii. Nu ai reglaj pe adâncime. Și atunci, eu care am picioare scurte, da, aș vrea să stau așa, un pic mai pe spate și atunci poziția la volan ideală e abia ideală, da? Ceea ce înseamnă că mi-ar fi plăcut să reglez volanul un pic mai mult spre mine. Asta de preferință personală, evident, ține de construcția fiecăruia, de poziția la volan a fiecăruia, dar eu ca să pot să apăs ambreiajul cum trebuie să stau așa și un pic mai pe spate. Mi-ar fi plăcut totuși să fie volanul mai spre mine. Duceți-vă la showroom, puneți-vă la volan, vedeți dacă vă place poziția la volan, pentru că eu nu pot să vorbesc pentru o persoană de 1,80, 1,90 și așa mai departe. Alt detaliu, ai reglaj pe înălțime doar la șofer. Scaunul pasagerului nu are reglaj pe înălțime și ai o poziție destul de înaltă a scaunului din dreapta. Din nou, dacă sunteți nevasta celui care cumpără mașina, stați în dreapta și vedeți dacă vă simțiți bine sau nu. Volanul seamănă tare mult cu cel de pe Golf 6, cel Sport de pe Golf 6. Are porțiunea asta cromată, cei de Golf 6 n-avea piano black în zona asta, este teșit cu sături roșii, piele perforată, 37 de centimetri, adică media din industrie, este destul de subțirel, cu decupaje, e foarte ergonomic din punctul ăsta de vedere. Butoanele de pe volan seamănă cu cele de pe Golf 6 și de pe Volkswagen-urile din acea generație, chiar foarte mult, însă au o particularitate a mașinilor chinezești, anume plasticul la mașinile chinezești, astea mai de buget așa, Fengon 500, Bike X35, Forting 5, genul ăsta de mașini, plasticul de pe volan este destul de tare. E mult mai tare sau îl simți mai tare față de alte volane. Materiale. Moale! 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 Dăm și niște materiale tare. Așa, tare pe aici, tare pe aici, tare pe aici, în jos, trebuie să fie tare. N-am să fie moale. Aici, tare, aici, tare. Dar e un mix destul de bun. Și atenție, materialele nu țin cont de echiparea mașinii. Dacă îți alegi versiunea de 17.500, 17.950, ai materialele astea moi
pe bord. Ceea ce e ok, tot așa. Imitație de piele care imită fibra de carbon, n-ai ce să-i faci. Da? Dar dă bine, n-am ce să zic. Da? Ok, materiale dure în zona asta. O surpriză plăcută au fost materialele. Ia. Nu scârție? Mi-a venit, m-a luat amețeală. Și aici, na, nu. Bă, dracu, ea nu se mișcă. Da? Ia aici. Dacă tragi tare. Da? Deci construcția destul de solidă. Evident aici avem imitație de piele cu aceste cusături roșii. Per total la materiale mașina e ok pentru banii ăștia. Spații de depozitare. Ați văzut buzunarele acestea. Ați văzut buzunarele spațioase în zona asta de jos. Aici, în zona asta, mai avem suport pentru carduri, tichete de parcare și așa mai departe, în ceea ce privește spațiile de depozitare. Aici poți să-ți pui telefonul, nu are wireless charging, sau o lavalieră. Ce mai consideri tu că merită pus? 3 suporturi de pahare. Da? Unul mic, unul mediu, unul mare, fără bază cauciucată, nu te aștepta la așa ceva. Și una bucată cotieră, da? Cu ceva capitonaj aici în jos. Nu e foarte mare, dar e suficient. Nu pot să mă plâng de spațiul ăsta. Aici avem un torpedou care nu este amortizat, nu este iluminat, nu este capitonat, însă de aici poți să activezi sau să dezactivezi airbag-ul pasagerului. Și dacă vrei să-l închizi, avantajul este că este foarte ușor și îl închizi foarte repede. Cam atât în ceea ce privește spațiile de depozitare. Mi-ar fi plăcut să avem și un suport de ochelari, ce-i drept. Trecem la capitolul ergonomie. Mânieri cu încuiere, descuiere, simplu. Butoane pentru geamuri, pentru că cele de oglinzi seamănă cu cele ale altui producător care sunt puse aici. Și o să vă las pe voi să spuneți în comentarii care este celălalt producător care mai pune oglinzile acolo. Înălțimea farurilor, că avem LED-uri simple, capotă și rezervor, v-am spus, nu sunt de acord cu maneta aia de rezervor acolo, necesită un pic de obișnuință ca să nu deschizi capota. Manetele de lumini foarte simple, cele de ștergătoare la fel de simple și, dă-mi camera să vă mai arăt ceva, maneta pentru tempomat. Dacă o lași așa este limitator de viteză, dacă pui așa este tempomat, așa setezi viteza, așa o dezactivezi, așa revii la viteza stabilită înainte și așa crești viteza sau scazi viteza. Te obișnuiești foarte ușor cu acest pilot, nu este unul deranjant, după ce te înveți cu el e simplu, seamănă oarecum ca și acționare cu cele de la BMW E90 în generația aia, e foarte plăcut și foarte util, vine în standard, nu este adaptiv, este pilot normal, vine în standard indiferent de versiune. Gurile de ventilație laterale seamănă cu cele de pe Audi și spre surprinderea mea se învârt de tot, adică poți să te joci cu ele așa la nesfârșit și sunt bune antistres. Dacă vrei să le închizi sau să le deschizi, ai aici o rotiță, dar nu face click ca la Audi. Aici face click, pac, pac. Apropo, în dreapta avem tot rotundă și uite, avem piano black și imitație din asta de metal în zona asta. Avariile sunt puse aici, cam greu de găsit, adică dacă vrei să-i mulțumești cuiva, unde sunt avariile, pac. Dar asta și pentru că eu schimb mașinile foarte des și am avut foarte mult, am avut Renault Clio, după aceea am avut Mitsubishi Colt care era aceeași mașină și aveau avariile aici și te obișnuiești după un timp cu o anumită mașină și whatever. Te obișnuiești, avariile sunt aici. O să vorbim despre ecran un pic mai târziu. Home, volum, climatizare, scrie on-off, dar doar te duce în meniu, ceea ce e enervant puțin. Dezaburire, ventilator și temperatură. Și o să revenim, când intrăm la ecran, o să revenim la sistemul de climatizare. 2 USB-uri, nicio problemă cu acest lucru. Priză de 12V, nicio problemă cu acest lucru. Hill Descent Control, ESP Off și EU ăsta este Auto Start Stop-ul, care în China cred că se pronunță Auto Start Stop, pentru că de asta este cu E. Imitație de fibră de carbon, aici am putea să zic la capitolul material, e un plastic normal și schimbătorul de viteze. Frâna de mână este o frână de mână, nu este o frână de parcare electrică. Și apropo de materiale, am uitat să zic, pe exteriorul scaunelor aici avem piele. Aici avem material textil, pentru că ăsta se va freca de consolă și atunci, dacă era piele, s-ar fi zgâriat. Dar au pus textil tocmai ca să salveze acest lucru. În sus avem lumină și atât. Da, plus microfoanele pentru Bluetooth. Aici un spațiu mic pentru acte.
fără lumină la parasolar, în dreapta fără lumină la parasolar. Mi-ar fi plăcut să fie, dar din punct de vedere ergonomic, uite, și oglinda normală. Din punct de vedere ergonomic, toate sunt cam la locul lor. Nu pot să spun că au pus ei volanul în altă parte sau ecranul ăsta în altă parte și așa mai departe. Nu. E decent din punct de vedere ergonomic. Toate sunt la locul lor. Te urci în ea și zici că e mașină, nu zici că e altceva. Acesta este tabloul de bord. Avem în stânga viteza, combustibilul, range-ul, kilometrajul mașinii 750 de km, turometrul. Ce trebuie să știți? Este digital în centru. Aici avem un sistem de backlight, cum regăsim la Kia Sportage în versiunea de bază sau la Dacia Spring. Da? Cu un ecran mai micuț cu backlight. Dacă este să turezi, stai un pic să o și pornim, observăm că avem backlight acolo, da? Și dacă turăm motorul, vedem, e cu backlight. Și aici e pe sistemul ăla tot așa. Și se văd cum cresc cifrele. Adică nu fac parte din ecranul ăsta central. Așa are și Sportage-ul de bază, așa are și Dacia Spring. Aceasta este animația când o pornești, care e foarte drăguță. Start-stop-ul îți arată că este on, deși avem doar contactul pus. Și trebuie să bag benzină, deși mai are 97 de km range. Adică îți spune din timp să bagi benzină. Acum hai să vedem ecranul. Astea sunt setările, brightness, speed warning și next service. Se vede că mai avem 23.000 de km până la next service. Short press to return. Apoi, low fuel, acestea sunt avertizările și aici avem computerul de bord, accumulated total, tire pressures, care trebuie să fie 2-3, voltajul bateriei și aici avem lock, ia să vedem. Ce chestie! Lights on și off și doors deschise și închise. Foarte tare. Un meniu foarte drăguț. Cam tot ce ai avea nevoie. Acesta este sistemul de infotainment, care, măricel. Nu, e și măricel pentru că, uite, e foarte aproape de volan. Și atunci se amplifică senzația asta de mare. Nu recomand navigația. Recomand Apple CarPlay, Android Auto, Waze, Google Maps, orice, numai nu navigația asta. Cu toate că vine în standard la 17.950 de euro. Deci nu. Atâta este meniul principal. Ai 3 widgeturi mari și tari și vreau să intrăm în HVAC. HVAC. Heating, Ventilation și AC, de la asta vine. Acesta este meniul, care este foarte simplu. Da, spui unde să vină aerul, crești ventilatorul, crești temperatura, asta poți să faci și de aici. Recirculare, AC, îl oprești, îl pornești, n-ai scaune încălzite, este simplu ca bună ziua. Însă, se observă că pe această tabletă sau aici, pe această claviatură, nu regăsim butonul de auto. Toate MGZS-urile, chiar și cele cu trapă, cu camere 360, cu tot ce vrei, cu scaune încălzite, nu au climatizare automată. Este AC manual băgat în tabletă. Țineți minte acest lucru. Și aici, unde e on și off, nu pornește nimic. Doar te bagă în meniul din care poți să dai on și off. Asta ca să țineți minte. Bun, fone. Apple CarPlay, o să vorbim după aceea. Car. Hai să vedem la car ce se întâmplă. La car avem comfort and convenience și aici lumini. Aici other. Apropo, avem un buton personalizabil pe volan aici și eu am dat să fie Apple CarPlay și Android Auto tot timpul. Așa fac eu la orice mașină. Driving and maintenance. Maintenance nu e nimic aici, menteranță, dar avem direcția pe urban, normal sau dynamic, pentru că avem direcția asistată electric. Factory setting, dacă vrei să faci acest lucru. Revenim. Setup. Avem așa, audio, setări audio și uite câte setări audio. Nu, la egalizator sau la mai departe, la RDS și DAB, acolo sunt multe setări. Egalizator, simplu ca bună ziua, și soundstage. Am mai uitat, deci există 5 dotări pe care le are asta în plus față de versiunea de bază. Și anume cele 2 boxe pe spate în plus. 4 în față, 2 în spate, cu efect 3D. Poate să fie efect 3D la șofer, la toți pasagerii și poți să ai și un subwoofer virtual, că nu ai subwoofer actual. Dacă îți alegi versiunea cu 4 boxe, atunci o să ai boxe doar în față și nu o să mai ai 3D sound-ul ăsta. Tot consider că nu merită să dai 1450 de euro plus pentru acest lucru. Merită să dai mai mulți bani pentru versiunea de 1 litru care vine dotată extra full la 22.600 cu automată. Aia da. Dar dacă ar fi să mă întrebați pe mine, aș alege versiunea 1.5 de bază și versiunea 1.0 de top cu automată. Bine, e o singură echipare pe 1.0, manuală sau automată. E alegerea voastră. Eu dacă ar fi să aleg, aș alege... Da, aș alege 1.0 automat. La 22.600. Merită toți banii. Bun. RDS DAB.
Ia uite-le. Oho! Câte setări așa de ampixule, știi? Da, bine. Noi nu prea avem DAB în România, Digital Radio. Time, whatever, Bluetooth. Asta e nervantă. Nu trebuie să apăsați niciodată pe Bluetooth dacă aveți Apple CarPlay conectat, pentru că îți apare Apple CarPlay is connected, Bluetooth cannot work. Și rămâne acolo vreo 2 minute. Bine că n-am apăsat. Display. Display, 19 day, brightness, units și setări de sistem. Update navigation, start și așa mai departe. Chestii simple. Ne întoarcem. Revenim la Apple CarPlay, cu aia terminăm. Picture și video. Dacă bagi în USB-ul acesta din dreapta un stick cu video, poți să te uiți la video în timp ce mergi cu mașina. Îmi pare rău că n-am făcut asta ca să vă demonstrez. De aici oprește ecranul dacă vă deranjează. Și de aici avem Apple CarPlay, full screen tati, un Apple CarPlay foarte mare și uite câta hărtuca și merge bine. Sistemul de sonorizare cu 6 boxe se aude decent, nu e extraordinar, ai și un pic de bas, ai și un pic de fidelitate, ai și un pic de volum, nu poți să faci Electric Castle cu sistemul ăsta, dar e ok. Ce am observat însă, și trebuie menționat acest lucru, dacă asculți un podcast cu un invitat sau un prezentator care are o voce foarte groasă, trebuie să te duci la egalizator să-i dai pe voice, pentru că altfel riști să nu înțelegi ce zice domnul cu voce prea groasă. Acum, da, ascultați și voi podcasturi cu femei. Bun, am ajuns în spate, începem cu spațiu. Scaunul este dat la maximum în spate, fiind o mașină chinezească, nu contează, spațiul la picioare trebuie să fie mare la mașinile chinezești. Asta este regula lor, cred că singura lor de bază. Asta și că 4 e ghinionist. Spațiu la picioare este cu scaunul dat la maximum în spate. Eu n-ajung la pedale, nici măcar nu mă apropii de pedale în poziția asta. Plasă aici. Stai destul de bine, șezutul este scurt, ceea ce îmi place la banchetă. Și bancheta este înclinată spre spate, nu este dreaptă, ceea ce înseamnă că poți să stai destul de confortabil aici. Ai și Isofix pentru scaunele de copii, ai și buzunar mare, ai buton de geam iluminat, chiar dacă nu ai impuls, spațiu de depozitare, ai mâner, dar nu ai cârlig. Și aici, îmi pare rău, dar trebuia să aibă cârlig. Eu sunt mare fan cârlig în mașină. A trebuit să-mi pun geaca aici în spate, dar nu. Eu sunt mare fan cârlig. Altceva ce nu mai avem, una bucată cotieră. Da? Aia e ghinion. Și ce nu mai avem? Centuri de siguranță reglabile pe înălțime, că am uitat să zic atunci. În schimb, în standard, indiferent de versiune, avem gaura asta, nu vă așteptați, și 2 USB-uri pentru încărcare. Da, mă, așa trebuie, indiferent de versiune, cheală sau nu, trebuie să ai USB-uri în spate. Ai copii, copiii au device-uri, ai oamenii au device-uri, nu mai putem trăi fără device-uri, trebuie să-ți încarci telefonul, tableta, țigările, ochelarii, geaca, că avem și geacă cu încălzire acum și se încarcă la USB, laptopul, trebuie să ai ceva cu care să te încarci. Și un USB în mașină este binevenit. Dacă nu USB, în cel mai rău caz, o priză de 12, dar mereu USB-urile sunt binevenite. Ai o consolă aici, e un pic lată, dar nu e foarte înaltă. Cred că poți să stai, da, dar stai un pic mai sus și scaunul nu este la fel de comod. Culmea, tot este mai rigid, cu toate că nu ai acea cotieră. Deci cam așa stai. Dar aici stai foarte bine în spate și poți să-ți bagi și picioarele sub scaun, fără nicio problemă. Și pentru că în dreapta scaunul este destul de ridicat și nu are reglaj la înălțime, n-ai nicio problemă cu băgatul picioarelor, după cum ne demonstrează acum Harry Potter. Și acum hai să vedem cum se conduce. Și probabil vă întrebați de ce am oprit motorul. Pentru că, ia fiți atenți aici, mașina pornește fără ambreiaj. Haha, ce tare, pe stil vechi. Și pentru că pornește fără ambreiaj, asta înseamnă că dacă o bagi în treapta întâi, fără frână de mână, fără niciun picior, pe nicio pedală și pornești mașina, gata, am plecat la drum. Poți să pleci cu ea direct în viteză. Asta se întâmpla la mașinile, sau se întâmplă în continuare la mașinile care au pornire fără ambreiaj. Și sistemul ăla de apasă pe ambreiaj e fix din motivul ăsta. Și eu am fost unul dintre proștii care a pățit chestia asta, doar că nu eu eram la volan. Bun, acum hai să vedem cum se conduce mașchinița. Ia să vedem. A întâia, hai să-i facem un 0-100. Cauciucuri de iarnă cam pe la 3000, ar trebui să plecăm. 20.
Puterea maximă e la 6000, deci pe la 6000 și ceva să schimbăm. 90. Prinde 20 cu a doua. Ha, ce tare. Bun. Gata 100. Mișcă repede, mișcă binișor. Dacă o turezi. Dacă nu o turezi, atunci na, se comportă ca un motor aspirat cu valoarea asta de cuplu. Adică, uite, la 2000 între a 5-a 78, 79, dar nu sunt în blană acum, sunt în jumătate de pedală. 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Ea e ușoară și se duce pe măsură ce crești, doar că nu este fulminantă, știi? Ia să facem un 80-120. Deci 80-120 a 3-a 5 90 100 10 20. Deci așa merge mașina. Hai, dacă toți suntem așa, hai să facem și un test de frânare de urgență. Țineți-vă bine, de la 100 la oră, test de frânare de urgență. Cu anvelope de iarnă. Am murit și motorul că n-am apăsat pe ambreiaj. Acum că am terminat cu toate chestiile de performanță și ați văzut cum trage mașina la 106 cai putere, hai să vedem cum este ca o mașină normală pe care o vor folosi oamenii. Uite, la 57 la oră îmi zice 4 și săgeată, gen să schimb între a 4-a, dar nu, asta e semnalul că te schimb între a 5-a. Și la 60 la oră poți să mergi între a 5-a la 1500 de ture fără nicio problemă. Dar țineți minte, când vedeți 4 săgeată, de fapt îți zice să schimbi între a 5-a. Ești între a 4-a și schimbă în sus. Dar așa ți apare la mașina asta, să schimbi în treapta în care ești deja. Țineți minte doar în următoarea. Alt detaliu interesant pe care vreau să vi-l arăt este că dacă pleci fără să accelerezi, mașina nu trepidează ca una cu 3 pistoane. Uite, nu tremură, uite, nu tremură. Și a plecat fără nicio problemă, fără să trepideze. Deci, având un motor cu 4 cilindri mai mare și mai echilibrat, vei avea mai puține vibrații din acelea pe care le resimți la motoarele în 3 pistoane. Acum, ce mi-a scos pe decibelmetru, cu adevărat surprinzător, 62,5 decibeli la 80 la oră pe traseul meu de test. O valoare foarte bună, prea bună pentru prețul mașinii, prea bună. Sunt curios ce va scoate Duster, dar asta a scos o valoare excelentă. Ce-i drept, tu auzi zgomot de rulare, zgomot de motor, uneori și zgomot de vânt, mai ales la viteze mari, dar aparent volumul acestora este bine atenuat, bine ținut în frâu. 62,5 e la nivel de Hyundai Tucson. Deci nu e o valoare deloc grea. Pe de altă parte, deși suspensia este destul de confortabilă, este un pic zgomotoasă pe denivelări. Iar asta poate să amplifice puțin disconfortul denivelărilor. Dar e o mașină de buget, n-ai ce să-i ceri. Dacă mergi pe calea Giulești, pe linie tramvai, pe denivelări tâmburi, o să auzi suspensia, dar ea este setată undeva la limita între rigidă și confortabilă. E o suspensie setată medie. Apropo, wind level, ați văzut, da? Temperature și wind level. Că nu poți să testezi temperatura, că nu e climatizare automată. Dar nivelul ventilatorului este wind level. Revenind la suspensia, ea este setată undeva între rigidă și confortabilă. Dar dacă mergi cu viteză foarte mare pe denivelări scurte, mașina tinde să țopăie puțin. Pe denivelările lungi n-am simțit nicio problemă, niciun disconfort. Nu pot să spun că se comportă prea diferit față de suspensia de pe Duster 2. Dusterul 2 să spunem că te zguduie un pic mai puțin și suspensia un pic mai moale, aș zice. Asta este setată un pic mai dinamic, să spunem așa. Iar asta se simte și în direcție, care este mai rapidă. Pot spun că neapărat mai precisă decât la Duster. Ba nu, e și mai precisă decât la Duster. Mai rapidă și mai precisă decât la Duster. Și ai 3 moduri: Urban, normal și Dynamic. Și părerea mea este că trebuie să o lăsați în modul Urban, pentru că oricum nu prea ai prea mult feedback în direcție, ba chiar aproape deloc, și decât să fie întărită artificial, mai bine așa.
Dar cu toate astea, na, mașina nu e neplăcută la condus. Ai niște ruliu, ai niște tangaj. Nu este o mașină cu care să ataci circuitele de curse. Asta este clar. Îi place foarte mult mersul lin. Mersul lin. Ia. Dar cu toate astea stă pe viraje. De subvirat va subvira, pentru că este o mașină înaltă cu tracțiune față, grea de bot, e normal să subvireze. Dar hai să vedem cum e pe dâmbă, să vedem. Se aude un pic. Și se aude și mai mult dacă frecvența vibrațiilor este una accentuată. Acum, hai să vorbim despre faruri. Farurile bat bine, n-au nicio funcție dinamică, nicio funcție de cornering, dar ele bat bine. Da? Am spus că nu vezi zone de penumbră, vezi cu toate astea. Zona unde se întâlnește faza lungă cu faza scurtă este tipul acela de fază lungă cu cozoroc. Când ai pe fază scurtă vine cozorocul, când ai pe fază lungă, vedeți, se ridică cozorocul de la LED-uri sau încă un modul de LED-uri se aprinde și vezi exact acolo îmbinarea, dunga, dar nu e mare deranj, chiar deloc. Și o surpriză plăcută, schimbătorul foarte precis. Poți să faci rev match fără nicio problemă, pam. A 5-a are o cursă scurtă, precisă, poți să faci rev match, ambreiajul e ușor, îmi place. Unde nu este atât de precisă, schimbarea între a treia și între a doua. Nu poți să o faci rapid, trebuie să... Vezi? Pac. Dacă vrei să faci rev match, trebuie să aștepți un pic. Ia. Încă o dată. Da. Decent. Deci, schimbătorul, o surpriză plăcută. Are doar 5 trepte, dar... Na. Dezavantajul e că mașina va fi turată la viteze mari. La 80 la oră ai 2100 de ture, ceea ce înseamnă că vei avea undeva la 3100-3200 la 120 de km pe oră. Avantajul este că poți să mergi la viteze relativ mici, nu știu, 60 la oră, între a 5-a și să ai consumuri bune. Acum depinde ce vrei de la o mașină. Și cam ăsta ar fi MG ZS, rivalul lui Duster din punct de vedere al prețului. Are un preț cam cu 900 de euro mai accesibil față de noua Dacia Duster 3, un cilindru în plus, 6 cai în plus și probabil că dotări pe acolo, dacă nu un pic mai bune. Rămâne să vedem cum va veni Dusterul Mega Chel. În rest, asta e mașina. Spuneți-mi părerea voastră în comentarii. Eu am fost Luci Popa, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare. Ne grăbim și noi să ajungem acasă, că se făcu noapte și târziu. Anul ăsta sperăm să facem 100.000 de abonați. O abonare mă ajută foarte mult, pe voi nu vă costă nimic. Dacă vă place contentul, m-ar ajuta tare mult. Nu uitați că avem grupul de Telegram cu abonații în descriere și multe alte surprize tot așa în descriere. Oficial, Mașini cu Luci Popa se încheie. Ne vedem la episodul următor.